În Ardeal, departe de civilizația dezlănțuită, o lume de mult apusă și prea puțin cunoscută își duce traiul timid, încercând să renască prin propria-i poveste. Într-o mică localitate din inima apusenilor, timpul pare că stă în loc. Este un tărâm de legendă cu zâne și uriași. Ceea ce urmează este una dintre cele mai fascinante povești din România. Călătorim în Transilvania. Într-o mică localitate, aflată în afara circuitului turistic național, aflăm cele mai frumoase povești și legende dispărute acum în negura timpului. Comuna Bucium, din județul Alba, este un loc pitoresc, cufundat într-o liniște divină aproape mănăstirească. Aici am descoperit povestea uitată a căutătorilor de aur din Apuseni. Așezarea e veche, datând din vremuri care depășesc istoria cunoscută. Cu siguranță, pe aceste meleaguri a existat o comunitate încă din timpul dacilor, care se ocupa cu exploatarea aurului. Bineînțeles că nici romanii nu au ocolit locul. După cucerirea Daciei, au exploatat la rândul lor această resursă de aur, ce pare nesecată, dar povestea buciumanilor este fabuloasă și ea merită să fie cunoscută. Bucium este locul în care scoaterea aurului din măruntaiele pământului era felul de viață al oamenilor din Apuseni. Munții, bogați în filoane de aur, au dat naștere uneia dintre cele mai vechi și istovitoare ocupații ale oamenilor. Căutătorii de aur erau oameni ai munților, crescuți și trăiți în vitregia de pe munte, în vremea aspră și schimbătoare. Ei erau adevărații stăpâni ai aurului, știau să-l caute, să-i vorbească, să-l găsească și să-l scoată la lumină. Bucium devenise inima căutătorilor de aur din această zonă. Comunitatea de aici dezvoltase mineritul aurului și dezvoltase tehnologii de procesare utilizând puterea apei, ușurând o parte din procesul de obținere al aurului. De-a lungul timpului, Bucium se transformase în centrul aurifer al zonei și locul în care se stabilea cotația de preț pentru aur. La doar câțiva kilometri se găsește celebra Roșia Montană. Mina auriferă a fost exploatată intens de către romani, ea fiind o sursă a bogăției dacilor cu foarte mult timp înainte de cucerire. Se presupune că exploatarea ei se făcea cu mult mai vremelnic, probabil înainte de daci. În Apuseni, lumea căutătorilor de aur, a minerilor băiași, era o lume neobișnuită care se împărțea între timpurile moderne și tradițiile străvechi, magice. Credința în Dumnezeu era puternică și acolo, în adâncurile întunecate ale pământului, cel sus din ceruri era singura nădejde. Termenul de băieș își are originea în denumirea minei, căreia îi se mai spunea și baie, iar cei care coborau în adâncurile ei se numeau băieși. Dar în bezna băilor au luat naștere și legendele. Acolo, în întunericul pământului, stăpâneau vâlvele, entități supranaturale care în anumite momente se arătau băieșilor aflați în căutarea aurului. Se spune că vâlva albă, zâna bună din inima băii, ce putea lua înfățișarea unei fecioare sau a unei neveste tinere, dar și a unui soldățel de aur, ori orice altă formă, era cea care îl avertiza pe miner de un pericol iminent,
acesta având răgaz să găsească o cale de a se pune la adăpost. Uneori, vâlva albă îi arăta și locul unde aurul stătea ascuns, dar atunci îi cerea să păstreze secretul asupra locului cu pricina. În întunericul adânc și copleșitor se ascundea și vâlva neagră, o entitate ce nu anunța decât sfârșitul celui care o vedea sau care îi lua mințile, lăsându-l să caute fără odihnă și cu lăcomie aurul care îl ducea către moarte. Jurămintele și blestemele din jurul aurului din Apuseni fac parte din tradiția ancestrală a acestor locuri. Căutarea aurului este condiționată de legi nescrise, transmise din tată în fiu de-a lungul a multor generații. Printre ele se numără interzicerea de a ucide șobolanii, căci ei le puteau salva viața când simțeau primejdie, ori în niciun caz nu aveau voie să înjure, pentru că nimeni nu intra cu necuratul pe limbă. Și iată că aceste reguli erau tratate ca legi sacre. Pe lângă multe altele, pentru a nu primejdui pe cel care intră în mină, dar nici pe ceilalți care lucrau alături de el, dar mai ales pentru a proteja comunitatea. Legenda detunatelor, coloanele de bazalt care se înalță semețe deasupra satului, vorbește despre vremurile când uriașii și zânele trăiau în aceste locuri. Erau dușmani de moarte, până când un fiu de uriaș se îndrăgostește de o zână, iar ura lui se va stinge pentru totdeauna. Numai că tatăl uriaș le află taina și o ucide pe zână cu lancea sa, iar fiul își ucide tatăl înfigându-i pumnalul în inimă. Pământul s-a deschis. Flăcări, țâșnind din adâncuri, au înghițit uriașii și trupurile îndrăgostiților, ca apoi flăcările să se transforme în stană de piatră. Iar de atunci, comuna Bucium este străjuită de detunata goală și detunata flocoasă. În Bucium, mai sus de centrul satului, se află Muzeul Buciumanilor, înființat în anul 2010 și al cărui scop este promovarea istoriei mineritului în Apuseni și a obiceiurilor zonei. Pot fi admirate multe exponate specifice, inclusiv unelte de lucru folosite în trecut de căutătorii de aur, costume tradiționale locale, bijuterii din aur de 24 de carate extras din minele locului, dar și câteva imagini surprinse la începutul anilor 1900 în timpul lucrului la mină. Dar aici poți afla și mai multe povești, printre ele șteampul, o mașinărie hidraulică a cărei funcționare se baza pe forța apei, care acționa un număr de ciocane din piatră sau lemn ce mărunțeau minereul. Pentru că toată zona era împânzită de șteampuri, se spune că zgomotul era atât de asurzitor, încât hoții furaseră toate oile din sat, pentru că lătratul câinilor nici nu mai putea fi auzit. Vă invit să vizitați Buciumul și să-i aflați poveștile frumoase, mai ales pe cei care știu despre scriitorul Iona Gârbiceanu și romanul său Fefeleaga. Vor afla că personajul principal chiar a existat în realitate. Pentru aceia care doresc să se piardă de zbuciumul citadin, să regăsească liniștea și să se regăsească pe sine în mijlocul naturii, Bucium este locul în care poți simți binecuvântarea divină. Pentru o vacanță sau un sejur, vă recomand pensiunea Casa Moților. Gazdele sunt foarte primitoare. Camerele sunt curate, cu baie proprie și mobilate modern. Puteți opta pentru un mic dejun generos înainte de a porni la drumeție. De pe terasa camerei, servind cafeaua, ceaiul sau gustarea de dimineață, se poate admira un peisaj superb. În rest, să auzim doar de bine. Drumuri bune tuturor!